Elie Wiesel s-a născut și a copilărit la Sziget, de unde a fost luat cu brutalitate, la vârsta adolescenței, în vara anului 1944, când peste 13.000 de cetățeni evrei din oraș au fost deportați la Auschwitz pentru singura vină că s-au născut evrei. Tânărul Elie, care a avut norocul să supraviețuiască lagărelor de exterminare naziste, și-a dedicat întreaga viață păstrării memoriei Holocaustului și luptei pentru ca o astfel de tragedie să nu se mai întâmple niciodată în existența niciunui popor. Peste ani, renumitul profesor, scriitor și filozof, laureat al Premiului Nobel pentru Pace, avea să revină de câteva ori în orașul natal, fiind întâmpinat de fiecare dată cu multă căldură de sigheteni. În 2002, casa în care s-a născut Elie Wiesel a devenit muzeu. If somebody goes in and says, now I know what Jewish life was before the tragedy, wrong. If somebody goes in and says, now I want to know more, who were the people who lived here, in that house? Who were they? What did they do in the morning when they got up? In the evening, before they went to sleep? Were they afraid to go out in the street on Christmas? What were their relationship with their Christian neighbors? And why were they sentenced to die? What have they done? Then, if that person goes in, comes out, and looks for answers in the books, and above all, in the people, in the men and women who came from this city, and from other cities, from other villages, in the hundreds, then there is hope. I have been to many countries. I have seen many cities. I lived in many homes. But with the exception of Jerusalem, no house is as important to me as the one which is now housing the museum. So let that house be part of my work, of my memory, and it will include Europe. Elie Wiesel s-a stins din viață în vara anului 2016. La împlinirea unui an de la acest trist eveniment, în orașul său natal a avut loc o comemorare de anvergură cu participare internațională, organizată în parteneriat cu primăria municipiului Sighetul Marmației și organizația internațională Limud FSU, cu sprijinul Federației Comunităților Evreiești din România și al altor organizații și asociații din străinătate. Evenimentul Elie Wiesel a fost inițiat de către comunitatea din Sighet și primăria din Sighet încă anul trecut, în iunie, odată cu alegerea noului primar și cu alegerea mea ca și președinte al comunității. Am apelat la diferite organizații în Israel și am căzut pe aceste fundații, pe Fundația Limud, care a acceptat ca să meargă împreună cu mine în direcția organizării acestui eveniment. Organizarea evenimentului a fost extrem de grea, pentru că cei care au participat sunt răsfirați în toată lumea și ca să adune așa câteva personalități din toate colțurile lumii este extrem de greu. Организация Лимуд занимается построением площадки для самообразования или еврейского образования для молодого поколения в основном. Это большие конференции еврейских знаний, которые организуются полностью силами волонтеров. Так что эти мероприятия – это не конференция Лимуд в традиционном ее понимании, но тем не менее Лимуд взял на себя вот эту вот инициативу, и мы очень-очень rады, что нам удалось провести эти мероприятия здесь, в Сигете тоже. Evenimentul a început cu o sesiune comemorativă găzduită de sala de consiliu a primăriei, unde personalități din țară și din străinătate au dat citire în diferite limbi unor fragmente din romanul Noaptea de Elie Wiesel. Cu siguranță Elie Wiesel este persoana cea mai importantă pe care acest oraș de-a lungul istoriei a dat-o. Elie Wiesel a fost un luptător, Elie Wiesel a fost un om special, un om care n-a precupețit nimic să-și realizeze visul lui, drept care la un moment dat cei din jurul lui au remarcat asta și i-au acordat Premiul Nobel pentru Pace. A fost alături de președinții Statelor Unite, de președinții tuturor țărilor importante, reușind să-și impună dorința lui, aceea de a recunoaște Holocaustul, aceea de a acorda poporului evreu scuzele pe care le merita pentru ceea ce a însemnat Holocaustul și ceea ce a însemnat cel de-al doilea război mondial. Mă bucur să fie sighetean, mă bucur ca din Sighet o persoană să fi primit Premiul Nobel
Și suntem fericiți să avem în fiecare an un număr mare de evrei care vin să viziteze orașul nostru, vin să viziteze Casa Elie Wiesel, vin să viziteze cimitirul. După cum știți, Sighetul, cu ani în urmă, a fost un oraș care avea populația majoritară evreiască. Și suntem bucuroși de asta și cred că e un lucru special pe care noi nu avem voie să nu-l valorificăm așa cum trebuie. Faptul că orașul Sighet primește atât de deschis, atât de omenește comemorarea lui Elie Wiesel este un semn de mare omenie și înțelegere față de evreii care au animat altădată acest oraș din Maramureșul istoric și mă bucur când văd că străzile evreiești mai există în Sighet față de alte situații și atenția cu care autoritățile locale înconjoară acest eveniment. De asemenea, trebuie să mulțumesc organizației Limud, care a venit cu ideea, a organizat acest mare eveniment aici cu avantpremieră la Oradea. Dar de ce? Pentru că el a reușit nu numai să aducă oameni de mare valoare, care l-au cunoscut și l-au recunoscut pe Elie Wiesel, dar să mențină flacăra memoriei pentru Elie Wiesel, de fapt memoria pentru Holocaust. De aceea și contribuția noastră este pe măsura posibilităților ca acest eveniment să fie într-adevăr o reușită. És azért éreztem fontosnak, hogy eljöjjek, mert egyrészt kíváncsi voltam arra, hogy mi hangzik el. Kíváncsi voltam arra, hogy milyen lesz ez a konferencia. Másrészt pedig valamiféle adósságot is azt gondolom, hogy leróttunk azzal, hogy eljöttünk ide. Leróttuk az adósságunkat egyrészt Elie Wiesel előtt, másrészt pedig azok előtt a szigeti zsidók előtt, akik itt éltek ezeken az utcákon, és sétálgattak, boltjuk volt, tejet szállítottak, cipőt javítottak, könyveket írtak, és aztán meggyilkolták őket, csak azért, mert zsidók. Azt gondolom, hogy az ő emléküknek, az ő életüknek tartoztunk mi azzal, hogy eljöjjünk ide. És ezt a tartozást róttuk le azzal, hogy eljöttünk. Personalitatea lui Elie Wiesel a fost evocată și prin amintirile depănate de cei care l-au cunoscut îndeaproape și au relevat trăsăturile definitorii ale acestui om dedicat scrisului, filozofiei și luptei necontenite pentru drepturile omului. Nu a fost uitat nici faptul că Elie Wiesel nutrea o mare dragoste față de Sighet, orașul său natal. You asked me to tell you something about Elie Wiesel. One day I came together with Dr. Weiner to Sighet. We traveled all the day, and in the evening we arrived Sighet. And we were sitting with the community, with a group of young people as well. They came from all over. So, and the phone, I said, I'm in Sighet. Do you know, I asked the people, the youngsters, do you know about Elie Wiesel? They said, yes, sure. So I picked up the phone and I called Elie. And Elie spoke to Dr. Weiner and to the youngsters, and then he started to sing a song, a Hasidic song. So that was always his relations, his emotions to Sighet were there. When I used to mention him, Sighet, his face used to shine. My 75th birthday in Jerusalem, there was a celebration, and Elie came special from New York. And what he said, I want to give you a present, he said. What present can you give me? And he said it publicly. You are an honorary Sigheter, honorary Sigheter, you know. We used to work for 7 years together, and we had spoke every day, almost every day. I think that during the years
We met more than 400 times, and we spoke by phone more than 1,500 times. So to recall one event, I will try. I will try to take the first meeting of us. I met Elie Wiesel at the first time on 1983. I was in New York and I asked somebody to arrange a meeting for me with Elie Wiesel, and somebody arranged it. And I called Elie to set up the time, and he said, come tomorrow at 12 o'clock. So I came at 12 o'clock, I knocked the door, and Elie Wiesel opened the door of his home, and on the door stood two people. One I recognized immediately, it was Elie Wiesel. The other one was unknown for me. Immediately I understood that I know the name. The other one was Primo Levi. This was the first time that Elie Wiesel met Primo Levi, and 2 hours after their meeting, when they ended the meeting, I met Primo Levi. Personalități de marcă din sfera culturii, politicii și activismului social din România, Israel, Statele Unite ale Americii, Ungaria și alte țări au subliniat în alocuțiunile lor faptul că prin opera sa literară și acțiunile întreprinse în folosul umanității, Elie Wiesel constituie un exemplu etern, un factor inspirator, mobilizator. Citind pe Elie Wiesel, am înțeles tragedia, nenorocirea umană care s-a întâmplat în acei ani cu acei oameni într-o suferință de nedescris. Elie Wiesel n-a fost numai un trăitor, dar a dus spre oameni mesajul cunoașterii celor suferite. El a avut ideea de a sensibiliza memoria nu numai pentru suferințele evreilor. A fost un om care a arătat o maximă deschidere umană pentru fiecare în suferință. Elie Wiesel, în romanul Cazul Zonderberg, ca și în celelalte cărți, vorbește extrem de profund și foarte analitic despre copiii care au supraviețuit Holocaustului și duc în viața lor mai departe tragedia părinților. Și dacă ne gândim la tot ce a însemnat Holocaustul pentru Europa, pentru lume, putem spune cu toții că suntem supraviețuitorii Holocaustului și trebuie să o ducem mai departe în memoria noastră toate concluziile evenimentelor dramatice, tragice, pentru un simplu motiv, să nu se întâmple niciodată ceea ce s-a întâmplat în secolul 20, acele orori, acele crime împotriva unui popor, doar că era diferit în religie, în limbă, în tradiții. Printre vorbitori s-au numărat și personalități din generația a doua a supraviețuitorilor Holocaustului, pentru care această comemorare a avut multiple semnificații. Eu, care sunt generația a doua a supraviețuitorilor Holocaustului, pentru mine ziua asta este o zi foarte importantă, nu numai pentru faptul că este ziua în care se comemorează un an de când Elie Wiesel a murit și vom face un marș până la gara de unde toată familia lui Elie Wiesel și toți evrei și din Sighet și din prejurime au fost luați la lagărele de concentrare, dar și pentru faptul că părinții mei sunt de Maramureș. Mama a fost cu toată familia ei care a locuit în Copalnic, Mănăștur, lângă Baia Mare, a fost luată în aceleași trenuri de transport care au ajuns până la Auschwitz, iar o parte a familiei tatălui meu tot au fost luați la aceste transporturi și au dispărut o mare parte din familie în cenușa acestor lagăre. My great-grandparents were from Dej and from Beklan, small places in Romania. And luckily, my grandparents came to the United States before the war. But all of their family, 7 siblings on one side and 4 on the other, were all deported to Auschwitz. And out of all of them, only one survived. That one, who is, I guess, technically my great-uncle, was like a grandfather to me. I was very close with him until he died. And my relationship with the Shoah
from that personal level informs the work that I do. So the Claims Conference is the world organization, the global organization that negotiates with Germany for compensation for survivors. Here in Romania, every year, or this year, we'll spend about $6.5 million for survivors. Sometimes it's pensions, sometimes it's welfare services, but it's not so much the money, it's what the money represents. For some people, it's acknowledgement, it's validation about the suffering that they endured. But for some people, it's the actual help that they need. It's medicine that they wouldn't otherwise have. We have, unfortunately, Jewish Holocaust survivors who have to decide between food and medicine every month. And after what they suffered, they should not have to decide at this stage of their life. They should have dignity. And that's the mission of the Claims Conference, the organization I represent, is to provide some dignity in the final years. My father, who was great friends with Elie Wiesel, was also a Holocaust survivor. He survived the Budapest ghetto. He was one of Raoul Wallenberg's children. My other grandfather, died in the Mauthausen concentration camp. So, and my father and Elie Wiesel had this huge bonding, great bonding of two Holocaust survivors, two kids who survived the Holocaust and made their life from themselves. And my father always identified with Elie's saying, my memory, Elie Wiesel said once, my memory is my occupation. And also my father felt that his memories is what he does and sums up what he is. So this event hits me from every angle and I feel very moved to be here. Marșul celor vii este o acțiune de amploare care se desfășoară în fiecare an de ziua comemorării Holocaustului, când un număr mare de persoane mărșăluiesc în numele vieții și conviețuirii acolo unde semenii lor au pierit din cauza urii rasiale, la Birkenau și Auschwitz. Elie Wiesel was a great friend of martyred living. He came and participated in the marches 3 times. He's not just a survivor that is very prominent, a Nobel Prize winner, and so above it, he's an educator that teaches and taught our people, youngsters and leaders, and so that we should behave as human beings. We have to love one the other like we love ourselves, and to help poor people and to be human. So humanity is one of his big ideas. So that's the reason. And he was a very great friend of us. He came to the marches, as I said, 3 times, and we used to come to him, to sit with him, to consult, to have lectures, to have discussions, study missions, workshops. So he was very close to March of the Living. I think part of what we're doing here is pushing forward the education about the Holocaust. But the most fundamental conclusion I get from the Holocaust is the need for a strong Israel. There will be another Holocaust if there'll always be a strong Israel. We don't want to be at the mercy of anybody. We're going to be dependent on our own strengths, on our own military, our own free, independent country. So if you ask me what's the biggest lesson of the Holocaust, it is the need for Jews to have their own country. Vreau să vă spun că eu sunt foarte emoționat că în această ocazie voi duce drapelul, mi s-a spus că voi duce drapelul până la gară și la gară voi dezveli acea tablă de comemorare și desigur voi transmite și un mesaj din partea primului ministru israelian. Mesajul lui este următorul: transmite tuturor participanților marea mea recunoștință față de tot ce a realizat Elie Wiesel și recunoștința poporului israelian. Marșul celor vii, organizat pentru prima dată în Sighet, a reunit sute de oameni, tineri și vârstnici. Locuitorii din oraș și împrejurimi s-au încolonat alături de invitații din străinătate pentru a parcurge drumul de la casa familiei Wiesel până la gara unde Elie Wiesel, părinții și surorile sale au fost îmbarcați în vagoanele cu destinația Auschwitz, împărtășind soarta miilor de evrei sigheteni. Am avut plăcerea de a ne invita domnul primar de aici din Sighetul Marmației să participăm și noi la marșul în memoria lui Elie Wiesel. Și înainte de acest marș ați auzit de Elie Wiesel? Știați cine e? Da, știam. Pentru că eu lucrez la Centrul de Informare Turistică din Oncești și
Locuiesc în Sighetul Marmației. De la Rona de Sus. Rona de Sus, dar nu sunteți ucraineni? Ba da, ucraineni? Careva dintre dumneavoastră își amintește de evrei dinainte de război? Da. Evrei, au fost la noi evrei. Am avut multe evrei și tot bine am trăit cu evrei. Am dus de toate, tare mult m-am cunoscut. A fost bine atunci când au fost evrei la noi. De ce credeți că e important pentru oraș, pentru Sighet, să se facă acest marș? Păi nu pentru oraș, e pentru omul ăsta de știință. Eu așa mă gândesc. Pentru omul ăsta, memoria dânsului, ca să facă orașul. Orașul are fel și fel de nație aici, dar însă omul ăsta e un om de știință și un om deosebit care merită acest marș și această memorare. Participanții la marș au făcut un popas la monumentul Holocaustului din Sighet, unde a avut loc un moment solemn cu discursuri adresate în special tinerilor pentru a-i face să înțeleagă importanța cunoașterii celuilalt și a conviețuirii armonioase. Marșul s-a încheiat cu ceremonia oficială de la gara din Sighetul Marmației, care pentru o zi a purtat numele lui Elie Wiesel. După cuvântările rostite de personalitățile politice și culturale, corul comunității din Oradea a susținut un program artistic. În final, a fost dezvelită placa memorială dedicată celui mai renumit fiu al orașului Sighet.